Hei, salut și bine ați revenit la un nou video. Este din nou un vlog pentru că în această seară o să împodobesc bradul și am zis să vă arăt și vouă cum decurge acest proces la mine. Vedeți filând luminițe pe fața mea pentru că am în cameră o groază de luminițe puse. Cum vedeți și pe aici este mov și dincoace am o perdea colorată pusă lângă perdea de luminițe pusă la perdea cum așa să se vadă în jos. O să vă arăt un cadru și cu asta. În momentul de față, eu aștept să vină o prietenă la mine care o să mă mai ajute și am trimis-o pe sora mea la Auchan să mai cumpere niște globuri și am pus-o să filmeze niște cadre de pe acolo ca să le integrez aici, să vedeți ce puteți găsi acolo. Anul acesta, culorile pe care le vom folosi sunt argintiu și alb, cu luminițe, veteală, ce mai punem, o să mai punem noi pe acolo, văd ce aduce și ea de la magazin, pentru că momentan noi avem doar câteva argintii globuri, pentru că în anii trecuți am făcut argintiu și mov și diferite nuanțe de mov. Da, o să aștept să vină prietena mea și apoi o să ne apucăm să desfacem bradul, să îi punem luminițele, pentru că astea le am, și apoi așteptăm restul globurilor să ajungă, parcă vinile pe jos, dar da, oricum.